Isus este pâinea vieții. Noi suntem doar niște distribuitori umili. Și luând cele 5 pâini și privind în sus la cer, Isus a mulțumit și le-a frânt. Apoi le-a dat ucenicilor pentru a le împărți mulțimii. Luca, capitolul 9, versetul 16. Acest miracol uimitor a fost făcut de Isus exact în ziua în care cei 12 ucenici ai săi s-au întors la el după ce au îndeplinit cu succes o mare slujire. Isus le-a dat puterea sa și ei au împlinit lucruri extraordinare. Au săvârșit minuni, au vindecat bolnavi, au alungat demonii, au provăduit Evanghelia, au înfăptuit chiar învieri din morți. Ei au făcut toate acestea cu puterea lui Isus și nu cu propria lor putere. Dar chiar au înțeles ei acest lucru. Când s-au întors la Isus, observăm că nu au mai luat în considerare cât de mare era diferența între ei și Isus. La urma urmei, nu făcuseră și ei tot ce a făcut Isus? Deci, pentru că era târziu și erau cu mulți oameni în pustie, ei au îndrăznit să-L întrerupă pe Isus din predicare și au cerut să se oprească de predicare și să lese oamenii să plece la timp, ca să-și găsească un loc unde să stea și să mănânce. Succesul din slujirea lor le-a schimbat percepția de sine într-un mod periculos și negativ. Dar Isus știa toate acestea și a vrut să corecteze acest lucru și să-i aducă înapoi, acolo unde era cu adevărat locul lor în slujire. Deci El îi provoacă: dați-le voi ceva de mâncare. Ucenicii nu au avut o soluție reală pentru această provocare și au experimentat din nou neputința lor umană în fața unei sarcini foarte mari. În acel moment, luând cele 5 pâini și privind în sus la cer, Isus a mulțumit și le-a frânt. Apoi le-a dat ucenicilor pentru a le împărți mulțimi. Lecția pentru ucenici este atât de importantă. Isus este Fiul lui Dumnezeu. Ei sunt doar niște oameni nenorociți. Isus este sursa, singura sursa tuturor binecuvântărilor. Ei sunt doar niște vase umile, onorate să fie chemate de harul său și să participe la împărțirea tuturor acestor binecuvântări. Ei nu sunt deloc sursă. Doar Isus este sursă. Și bineînțeles, Isus ar fi putut face înmulțirea pâinii într-un alt mod. Ar fi putut deodată să facă să apară pâinea în mâinile tuturor oamenilor de acolo. Dar El a ales să înceapă de la puținul lor, acele 5 pâini, și să înmulțească acest puțin și apoi să implice pe ucenici în împărțirea pâinilor mulțimii. Ce lecție esențială pentru noi toți! Isus este sursa tuturor binecuvântărilor spirituale sau materiale și ne dă cu generozitate din binecuvântările sale să ne bucurăm de ele și să le dăm mai departe, să le împărțim cu tot poporul. Ucenicii aveau și ei porția lor de pâine care să o mănânce, dar apoi nu și-au făcut provizii din celelalte pâine rămase, ci le-au dat cu bucurie mai departe mulțimii. Și când le-au împărțit mulțimii, nu s-au lăudat pe ei înșiși cu pâinea ca și cum ar veni de la ei. Era limpede pentru toată lumea, și pentru ucenici și pentru mulțime, că toată pâinea a venit doar de la Dumnezeu prin Isus. Toți erau fericiți, dar numai Dumnezeu a fost glorificat. Toată lumea era mulțumită, dar numai Isus era celebrat ca sursa binecuvântărilor. Ucenicii au fost onorați și apreciați pentru munca lor, dar doar ca distribuitori de pâine. Ce lecție uimitoare pentru noi toți! De ce atunci când Dumnezeu ne dă mai mult din puterea și binecuvântările sale, începem să ne considerăm mai buni decât ieri, mai buni decât ceilalți din jurul nostru și să devenim mai puțin smeriți și mai puțin dependenți de Dumnezeu? Da, aceasta este inima noastră înșelătoare. Dar cuvântul lui Dumnezeu poate să biruiască această inimă. Acest pasaj din Evanghelie, această bucată din pâinea vieții ne amintește cine suntem cu adevărat și cine rămânem cu adevărat în lucrarea lui Dumnezeu, și anume doar umili distribuitori și niciodată făcând parte din sursa binecuvântărilor. Și Isus a frânt pâinea și apoi a rugat pe ucenici să o dea mai departe mulțimii. Isus este pâinea vieții, singura pâine a vieții.
care a fost frântă pe cruce, și această pâine frântă trebuia să fie propovăduită de apostol tuturor neamurilor. Și ei nu s-au proclamat pe ei înșiși, ci numai pe Hristos și pe Hristos răstignit. Aceasta este și chemarea noastră. Povestea nu este despre noi, despre cât de inteligenți, buni și puternici suntem, sau despre câte lucruri grozave avem. Povestea este doar despre pâinea vieții. Și există o singură pâine a vieții și aceasta este Isus. Și noi, ca umili robi și distribuitori ai pâinii frânte, vom spune cu voce tare tuturor: totul este despre Isus, singurul Fiul al lui Dumnezeu, singurul Mântuitor și sursa oricărei binecuvântări. A Lui și numai a Lui să fie toată slava. Amin.